Hei, salutare toată lumea, eu sunt Linu și azi am revenit cu un nou episod de promovări gratis. Înainte de a începe, dați acolo un like, abonați-vă și distribuiți acest episod. Hai să-i dăm drumul. Câștigătorul promovării de azi e acest băiat. Abonați-vă la el să facă și el 20 și ceva de abonați. Dacă tu vrei o promovare de la mine în care constă cel mult 10 abonați plus câte 10 like-uri la ultimele 3 episoade, trebuie să dai like, să te abonezi, să distribui acest episod și să scrii în comentarii vreau promovare. Mâine până la ora 10 vei afla dacă ai câștigat o promovare. Dacă nu, mai poți încerca. Dacă ai câștigat deja o promovare, mai poți încerca pentru că nu contează, fac de câte ori se poate. Eu am fost Linu și vă salut.